Alec Oglinda. Alexia Ștefania Voineag. Călină Doi Dimitrie. Ghilele Poveste. Clara Maria Contana. Elinca Maria Smarandache. Smarandache e numele de familie. Mă cheamă Marco Randisi. Sonia Maria Esculescu. Tudor Negru Ștefan. Șase ani și două luni. Cinci ani și șapte luni. Cinci ani și șase luni. Cinci ani jumate. Aproape șase ani, dar am cinci. Șase. Cinci ani și nouă luni. Cinci ani și patru luni. Roșu și mâng și toate culorile. Albastru, verde, maro, alb, negru. Ros și roșu. Albastru și galben. Siclam și mop. Albastru închis. Roz și roșu. Și galben. Și portocaliu. Și cam toate culorile. Albastru, roșu, roz, verde. Și îngerii al demonilor. Numărătoare. Let it go. Păi am multe medaline, numai că nu le știu numele. Uite ce ai făcut planetei. Îngeliuria demonilor. Elefantul Gigi, dar nu vreau să cânt. Ochii tăi. Hai să zicem unu, să se facă doi. Două mâini, copilul are și una este luna. Nu e nici greu. Să nu mai pleci, sângerii au demonilor. În timp ce părinții mei îmi fac cadouri des, să mă joc cu mami. Înseamnă a fi mic și a te distra. Să te distrezi, să te joci și să colorezi. Înseamnă să am lucrării. Poți să faci ce vrei tu. Poți să te joci. Nu plătești facturi ca adulții. Și nu mergi la servici. Un copil e super. Și o să fiu drăguț cu ceilalți. Rău? Pentru că poate copilul mai face niște pâzne și tot pe mine mă pune să strâng și să mă aplec dacă dă pe jos. Aș simți cum părinte. Păi, o să fie grijă de copilul meu și îi spune un cântecel. Să te plimbi prin oraș cu copilul tău și să te duci la cafenea, la restaurant. Plictisitor. Este foarte plictisitor la școală. Scrii. Mai și dormi. E plictisitor asta. Nu știu. Cred că poți să conduci sau să ai o meserie.
de constructor. Poți în weekend să duci la mall, să-ți cumperi haine, să te duci în călătorii, să poți să conduci, să faci lucruri care îți plac ție în weekend și să te joci cu copilul, dacă ai unul. Eu aș vrea să mă fac astronaut. Aș face servici. Băi, s-au jucat copii. Mai stau puțin timp. La tirvani. La dâncăcerii. Le cumpăr jucării. Le duce cu mașina. Le duce la grădini. Le duce la școală. Le duce la un liceu. Le duce la facultate. Să merg afară, în curte. Cel mai mult și cel mai mult să mă joc. Și da, lucrul meu preferat de la grădini este să colorez. Ne jucăm, facem centre. Vinerea aducem jocuri sau jucării. Și formăm jocuri. Mă joc, învăț lucruri noi și învăț câteva cântecele și poezii. Să învăț lucruri și să mă joc. Lucruri în engleză, lucruri în română. Să lucrăm pe pinguin și să facem exerciții grafice. Călin și Jad. Alex și Marco, ăștia sunt cel mai bun prieteni al mei. Victor și cea mai bună Ilinca. Să mă joc cu Ilinca de-a bebele. Ea e bebele și eu sunt mama ei. Ilinca. Pentru că nu convine. Foarte drăguț și e blondă. Își spune că îi dau un inel cu un rubin. L-am acasă. Unul cu smarăl și unul cu rubin. Unul cu smarăl și unul cu rubin. Pentru că atunci ea se va îndrăgosti de mine. Marco. Ilinca și Sonia. Prietena mea Alexia, dar vrea să-i spun mereu Roxana. Așa vrea ea. Este de la un nume. Roxana Alexia îi place de mama lui Tudor, de care am zis mai devreme.
Nico ne învață engleză și ceea ce nu-mi place e că nu doarme cu noi. Eu iubesc foarte mult pe Nico, la fel și pe Gabi. Le spun că le iubesc. I love you. Asta e Gabi și asta e Nico. În realitate, Nico are mai blond. Îl aș transmite niște flori sau chiar le-aș da niște flori. Le-aș mai zice că o să-mi fie dor de ele. Nico. Pentru că așa știu eu să o fac. Când sunt furie și o fac înfuriat. Roșie pe Gabi, tot înfuriat. Vreau să vă transmit că vă iubesc foarte mult. Gabi, o să te vizitez. Și pe Nico. Aceasta e Nico și aceasta e Gabi. Nico e mai elegant și Gabi este așa mai cu roche pantaloni. Pentru că Gabi la sărbare se îmbracă în rochie sau în roche pantalon. Și aici am desenat-o în roche pantalon. Dar pe Nico am desenat-o în roche foarte elegantă de prințesă. Gabi, te iubesc și să ai mii pupiți și mulțumim că ai avut grijă de noi și că ai dormit cu noi. Nico, mulțumim că ne-ai invitat, că ne-ai învățat engleză și că ne-ai arătat filmulețe cu Pingu și că ne-ai lăsat să colorăm și să facem activități pe cărțile de Pingu. Gabi și Nico, te iubesc! Îți transmit foarte mulți pupici! I love you! Vreau și-i transmit la amândouă că mi-e dor de ele. Mama. Gabi îmi place tine foarte mult și Gabi, Nico, nu
am găsit cuvintele și o să vă dau un pupic dulce. Look for the bare necessities, the simple bare necessities. Forget about your worries and your strife. I mean the bare necessities, a Mother Nature's recipes that bring the bare necessities of life. Wherever I wander, where are you going? Wherever I roam, oh yeah, I couldn't be fonder of my big home. The bees are buzzing in the tree to make some honey just for me. When you look under the rocks and plants, take a glance at the fancy ants and maybe try a few. Thanks, Blue! The bare necessities of life will come to you. They'll come to you. When you pick a pawpaw or a prickly pear, and you pick a raw paw, well, next time beware. Don't pick the prickly pear by the paw. When you pick a pear, try to use the claw. But you don't need to use the claw when you pick a pear of the big pawpaw. Have I given you a clue? The bare necessities of life will come to you. They'll come to you. They'll come to me? They'll come to you. They'll come to me. They'll come to you. They'll come to you. Oh, yeah.